Salutare, băi, fraților, și bine v-am găsit la un episod de Minecraft așa mai special. Dacă aș putea să spun, ce credeți că ne jucăm pe calculator? Nu, băieți, ne jucăm Pocket Edition Minecraft Beta. Vedeți și voi aici. Doar mi-am instalat eu așa o textură. Ce mai faceți? Cum sunteți? Nu ne-am mai auzit de ceva timp. Eu sper că sunteți bine și eu la fel. Revenim când am creat lumea. Bun, am revenit, am creat lumea. Am spart ceva lemn, am omorât și o oiță. Și revin când am strâns mai mult cobblestone, piatră și cărbunele astea. Am terminat de acolo, am plecat cu 28 iron. Am găsit un spawner, dar nu era cine știe ce. Acum am drept spre... What? Ce aici? Nu te cred. Nu te cred. Fucking village. Bă. Bă, ești nebun? Wow. Doamne. Village, băieți. Mamă. Ce rasul pățesc. Revin când găsim ceva interesant. Am găsit o mină, mă duc să o explorez și revenim. Am mai rău aici. Așa. Revenim. Bă, băieți, lungă mina asta, chiar apreciez. Mulțumim, Minecraft. N-am ce le arăta la un... N-am. Căul ăsta, dar am 48. Uite alta. Și... Really, dude? Își bate joc de mine Minecraft-ul. Voi reveni mai târziu. Cu mici update-uri. Bă, deci nu știu de unde a apărut. Dar a apărut ceva aici. Vreți să vă arăt? What? Altul. Uite. Hop. Uitați. Deci intrați aici, morlanul. Un băneca de la rău. What the fuck? Ce se întâmplă cu Minecraft-ul ăsta? Nu pot să înțeleg nici eu. Da, nu mai jucăm cu aia, să zic, aia de Vanilla Edition. Nu ne mai jucăm cu aia, că nu pot să dau pe pauză aici, știți? Așa. Nu știu, o să vedem pe acolo. Mi se pare o zonă interesantă să facem casa. Ce nu-i de acolo, la... Stați, mă duc acum să vă arăt. Uite aici. Și aici aș vrea și voi reveni când mai facem mici update-uri. Băi, fraților, uitați-vă cât este ceasul. S-a orat 2 noaptea. Voi filma după aceea.
Ce în dimineața a doua zi. Bun, voi continua filmarea. Uitați-vă că l-am în afară de necatul ăla. Ia. Ta-dam! Doi cățeluși! Scheletonul ăla arde. Doi cățeluși frumoși. Și cam așa să arate casa. Mai am de lucrat pe la ea. Deocamdată așa o să arate. V-am spus, mai am de lucrat. Mi-am făcut niște părți greșite pe aici. Gen, eu vreau să fie așa, cum e aici. Bun, revenim când am terminat căsuța. Băi, fraților, cam așa arată casa. Nu știe cine ce. What? Trident are Blagiu. Are trident. Aha, vas la bătaie proștilor. Ăla cu tridentul. Pericol. Hai. Da. Respawn, mă duc să-l bat. Pe ăla. Că le-i prea OP. Destul de... Să-l batem. Bun, fraților, am revenit. Am luat tridentul. Da. Uitați-l în mânuța asta. Haideți să vă arăt cășuța. Deci, am pus ușile astea două aici. Deja ați văzut. Am făcut un mic design pe aici. Pe aici nu pun cu lemn. Gen, dirt-ul ăsta nu-l locuiesc cu lemn. Ca aș strica forme cu naturii, știți? Uitați. O să intru așa cu spatele. Auziți? Niște câini. Tadam! 1, 2, 3 căței am. Vreau un nume pentru ei 3. Păi și cam atâta este. Am pus slab-uri aici. Uitați. Deci e oak slab. Oakwood slab. Aici e plankwood. Uitați. Plankwood. Aici m-am dus să-mi omorât niște oiți. Am făcut rost de lâna lor, am colorat-o și am făcut carpeturi de astea light gri. Gri mai deschis parcă. Da. Aici avem un furnal, crafting table, 2 chesturi. Să iau iron în școală, să-l pun iron la prăjit. Că vreau să fac armurică. Și uitați, satul e... Oh, fuck. Noapte. Hai să ne culcăm. Da. Revin. Te-am spus, am rezolvat problema. Acum voi merge și în sat să vedeți. Bun. Nu, te cred. Te dracu de pitic. Bine, s-a transformat în necat. Te dracu. Așa. Deci m-am spărit. Frate, deci chiar m-am spăriat. Uite, avem și armură de glanțuri. Deci suntem ok. Uitați, chest plate. Aici casca și pantaloni buni. O să pun în loc. Hai, boss, așa. O să pun în loc de așa. Băi, căței, ajutor! Da. Mulțumesc butelii de ajutor. Ne-ai fost din mare. Ajutor! Fuck. Bă, câți moștri au venit. Hai, repede. Hai, repede să mergem.
Însă tu s-a făcut 9 minute 56, aproape 10 minute. 10 minute acum. Satul este neatins. Stai că o trăznit fulgerul aici, am uitat. Așa. Uitați că sărăcul satul. Deci vă ce mi-e recomandat să rămână acolo în munte și să avem și o casă unde să punem gen unde să stăm acolo, gen să fie prima bază. Pun să acolo prima bază de serie. Să lăsați acolo jos în comentarii să vedem. Nu e nimic special. Cam așa arată. Înăuntru v-am arătat. Avem 19 ani deja. Revin. Fraților, dacă v-a plăcut acest minunat episod, nu ezitați să dați și voi un click pe butonașul de like. Stați că nu pot să dau click în Minecraft acum. Pot așa? Nu, că ziceam movement-ul. Hai, pe undeva. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați să zdrobiți butonul ăla de like, să dați un subscribe și să dați click pe clopoțel. Stați, că revin. Și să dați un click pe clopoțel. Se aud așa.